Emisiune interzisă minorilor sub 16 ani. Bună seara, bine v-am regăsit, sunt Oleg Brega și vă invit să rămâneți cu Jurnal TV și Jurnal FM în următoarele 85 de minute ca să punem țara la cale într-o emisiune interactivă în care mă exprim eu ca un rău ce sunt și vă îndemn pe dumneavoastră să interveniți, să vă dați cu părerea sau să ne comunicați evenimente, întâmplări despre care noi, mass media, activiștii pentru drepturile omului, nu știm, n-am avut de unde să aflăm. Azi, în această emisiune, toate subiectele vor fi inedite, nepublicate în altă parte decât, iată, pe site-ul nostru curaj.tv. Primul dintre ele e de vineri, dar publicat de mine abia sâmbătă, când m-am întors de la țară, de la Bălți. Și n-a fost până acum observat de mass media, pentru că a apărut incidentul ăsta cu Aurelia Grigoriu, explozia de la ea și alte evenimente. Totuși mi se pare foarte important ce am depistat eu la judecătoria raională, sau nu știu cum se numește ea, orășănească din Bălți, unde m-am dus cu avocatul și reporterul nostru voluntar Valentin Cazacu să aflăm de ce a fost agresat, de ce i s-a luat camera video și de ce i s-au șters înregistrările. Am avut un interviu lung de vreo 10 minute cu președintele instanței, acela neagă totul în mod evident, dar pentru că avem privirea ageră și pentru că ni se întâmplă foarte des să atragem subiectele interesante ca magnetul, am descoperit o chestie chiar lângă anticamera președintelui instanței. Sala de judecată, numărul 5, se încuia pe dinăuntru și din când în când ieșea de acolo câte o duduie grăbită. Am stat și am vegheat până când am reușit să intrăm și am constatat că acolo se pregătea o sindrofie, în locul unde, în sală solemnă, se face justiție, se dau condamnări la ani grei de pușcărie, dacă nu chiar la închisoare pe viață, unde judecătorii vin în robe, avocații sunt obligați și ei să vină în togă din asta specială, cetățenii sunt obligați să ridice în picioare, să onoreze instanța. Ei acolo făceau o sindrofie, un zabantui în toiul zilei de lucru, cu băuturi alcoolice. Vedeți, vă rog, ce am depistat la Bălți. Și sărbătoriți azi. Păi, dar s-a dus mâncarea așa degeaba. Poftim? S-a dus mâncarea așa degeaba. Dau voie să intri cu mâncare. Au voie să intri cu bucate, cu mâncare în instanță de judecată. Ați încercat? Sălile de judecată. Pentru ce sunt ele? În instanța pe care o conduceți dumneavoastră. Dar cum considerați? Ce întrebare? De pentru ce? Pentru ședință de judecată. Foarte corect. Știți că în sala de alături sunt bucate pregătite pentru o sindrofie? Știți că se pregătește o sărbătoare alături de biroul dumneavoastră? De ce sărbătoare asta? Nu știu, era șubă și alte bucate. Poate că și băuturi alcoolice. Posibil, o vrut să ne întâmpine, dar nu știu de ce e încuiată ușa pe dinăuntru și pe noi nu ne lasă să intrăm. Eu voi verifica și voi informa. Putem să mergem acum să verificați dumneavoastră și să vedem că vă interesează. Dacă vreți să așteptați, nu pot eu să diriglez administrația toate prin dumneavoastră. Mă așteptați, vă invit, vă arăt incinta de unii doriți. Domn polițist, hai să vedem ce se întâmplă. Ieși și gata. Numai să vedem ce beau, ieși și gata. Da? Unde? Să vedem unde. Băuturile de care sunt. Harbuj au și mai au. Șubă, cine le? Ce sărbează? Au și sală de judecată frumoasă. Haide măi, că nu umblăm la bucatele lor. Lasă-i să mănânce. Numai să vedem ce fel de băuturi au. Doar e sală de judecată, nu? Vin și șampanie. Eu sper că o să beie după serviciu, nu? Domnul Berega, sperăm că o să beie după serviciu, da. Ai, ce frumos miroase. Ce de bine să mănâncă la judecătorii. Au vin și șampanie. Ar fi băut ei la amiază, cred că, da. Nu era numai... Peste vreun ceas am asistat la o altă ședință în altă sală de judecată. Am revenit în această sală numărul 5 și am constatat că deja are loc ședință de judecată, în mod solemn, fără prea mulți martori.
Totuși, acolo, bucatele celea n-au fost consumate în timpul pauzei de masă. Deci, probabil, le-au strâns și le-au păstrat pentru sfârșitul zilei de muncă sau poate s-au mutat în altă sală de judecată, ceva s-a întâmplat cu ele, dar e cert că se pregăteau pentru pauza de masă, nu degeaba alerga fătuca aceea tot o fugă, ați văzut cu rochiță, cu trenă lungă. Nu degeaba președintele instanței n-a vrut să intrăm acolo să ne convingem că sunt bucate și băuturi alcoolice. Chiar dacă asta s-a întâmplat taman peste perete, taman alături de biroul lui în care foarte greu am intrat. A trebuit să așteptăm un ceas la coada lui. Pe pereți, după cum vedeți, e interzis să intre cu pistol, să intre cu telefonul mobil, mai nu știu ce e interzis acolo, și cu camera video. Nu e așa că au ce ascunde, nu e așa că au de ce se teme. Dar dacă vreau eu și de afară filmez, că ați văzut, am imagini cum de afară se vede că au venit cu mașină privată sau cu taxe și au adus, uitați-vă, bucate de carevei, cratițe, chestii care n-au ce căuta într-o instanță de judecată, nu e așa? Sau greșesc? Ce se mai întâmplă pe la dumneavoastră? Dacă vă amintiți, prima emisiune din ciclul Inamicul Public, pe 9 august 2010, am avut băut la locul de muncă, Chertoacă își sărbea ziua de naștere și consuma băuturi alcoolice cu subalternii lui, ceea ce ni s-a părut foarte grav, dar el nu a înțeles chestia asta și continuă, insistă să facă astfel de sărbători la locul de muncă. Și se pare că asta e o practică răspândită peste tot. Toată lumea, nu știu de ce, consideră normal că trebuie să se ducă cu cratița, cu sarmale sau cu alte bucate la locul de muncă, indiferent dacă lucrează la spălat clozete, la cusut mături sau iată la făcut justiție, toată lumea consideră că e de bon ton să-ți hrănești colegii. Madame, asta mi se smiorcăia înainte de a da busna aici în sală, că toți sunt mafioți care are pensii de 600 de lei. După aceea, ea era prima, mai activă chiar decât polițistul ăsta ca să mă scoată din sală. Când a simțit că își pune în pericol marile salariu de probabil încă vreo 600 de lei. Ceea ce mi se pare foarte rușinos. Eu cred că mafia suntem noi, sau sunteți voi, că după cum vedeți eu cam sunt contra mafiei. Răii sunteți cei care puneți bucate șefilor ca să vă mai tolereze la lucru. Sau șefii care acceptați să vă pună subalternii bucate ca, nu știu, să intrați în grațiile lor. Eu cred că această practică trebuie dezrădăcinată. Acest polițist trebuie tras la răspundere, cel puțin disciplinară, pentru că a admis nu ca Brega să filmeze în instanță de judecată, ci a admis ca în instanța pe care el o păzește la intrare s-a intrat cu băuturi alcoolice și cu mâncare. Asta e foarte grav și nu înțeleg de ce nu intervine, de exemplu, Ministerul de Interne. Nu m-aș mira ca tot eu să fiu amendat pentru că am filmat acest reportaj. O să zic că iară alt procuror, deja nu Ivan Diacov, că a filmat în mod agresiv și obraznic sau ceva de felul ăsta, că a deranjat buna funcționare a instanței de judecată. Ceea ce, repet, nu m-ar mira deloc și se pare că nu va reacționa mass media, colegii de breasă nu vor reacționa ca să mă apere și eu o să continui să mă apăr singur de contravenții, de amenzi, de câte alte persecuții mai am. Și mi se întâmplă în ultima vreme în mod curent. Ce părere aveți de toate astea? Vreți să sunați? Vreți să luați atitudine? Aveți un telefon la îndemână cu tarif normal 022 235 008. E simplu și aproape gratis, ca și cum ați suna un cumătru, o rudă, un prieten de la Chișinău, dacă ne sunați din provincie sau de peste hotare. Dacă vreți să vă cheltuiți puțin și vă place să vă exprimați prin SMS, folosiți telefoanele mobile din Republica Moldova, de peste hotare nu veți putea suna, nu veți putea trimite SMS-uri și folosiți numărul scurt 1050 cu tarif ieftin de 2 lei mesajul, ca mesajul dumneavoastră, SMS-ul 140 de semne, să apară în bara de jos de pe ecranele televizoarelor. Precizez asta pentru acei care ne ascultă la radio și poate se vor întreba ce s-a întâmplat cu opinia mea. Dacă nu e nimeni la telefon, sau deja e, o să vă citesc acum un text foarte interesant despre alt președinte de instanță de la din raionul Strășeni. Alo! Alo, bună seara! Bună! Deci, după cum vedeți, nimeni nu reacționează în afară de mine. Alte ori, în fiecare seară, se rup telefonul să discute. Dar acum că ați arătat, parcă ceva banal. Da, ce mare treabă că se mănâncă în judecătorie. În sala de judecată. Da, deci nicio problemă, în ghilimele. Eu sunt avocată și mă simt, nu știu,
Pare ceva Rușinată. foarte urât, da, îmi pare ceva foarte urât ce se petrece, pentru că, într-adevăr, în sala de judecată n-au ce căuta băuturile astea și mâncărurile astea, dar vreau să vă spun că este o practică peste tot, chiar și în birourile asociate de avocați. Este obligatoriu să pui mese dacă vii sau dacă ieși sau dacă intri sau dacă nu știu ce. Deci, într-adevăr, sunt total în dezacord cu această practică și invit pe toți să petreacă în afara orelor de lucru. Sunt localuri, o mulțime în oraș și deci nu cred că e o problemă. Dar după cum vedeți, telefonul era liber. Mai ales că nu-i sănătos să mănânci în condiții inadecvate, pe masa unde se aduc dosare de judecată, probe, tot felul de păduchi, de sânge, de cătușă, de dinți smulși, nu? E sănătos să mănânci în condițiile cele și în plus să creezi miros de mâncare pentru toți angajații și pentru toți vizitatorii instanței de judecată. În plus, președintele instanței, nu știu de ce, l-a pus pe polițistul de la poartă să ne scoată, că e ora 1, gata, vă rugăm să plecați. Cum mai mă dai afară din instanța de judecată? Că nu, uite, în sala aceea e proces, în cealaltă sală e ședință, cum mă dai? S-au răzgândit, până la urmă ne-au lăsat să asistăm. Și iată ce am reușit să prindem în timpul pauzei de masă. Da, bravo pentru curaj și continuați în același mod, că faceți bine. La revedere! Mulțumesc! Și nu înțeleg de ce presa n-a reacționat la prima parte a incidentului de săptămâna trecută, când acest avocat, Valentin Cazacu, tot așa, filmând în instanța de judecată, filmând în biroul președintelui instanței, a fost agresat de însuși președintele instanței, i s-a luat camera video, i s-a șters înregistrările. Degeaba el a sesizat poliția, procuratura, că nu se face nimic. Ăsta are probabil acoperire, are spete mari. Dacă nu a reacționat atunci, măcar acum, de ce n-ar reacționa mass media? De ce nu vi s-ar spune asta la televizor? Sau chiar e lipsit de importanță? E o chestie tradițională la care n-ar trebui să atentăm, mesele și bețiile la locul de muncă? Vă ascultăm. Alo? Da, vorbiți. Bună seara, Oleg. Bună. Vreau și eu să polemizez, Oleg, pe tema asta cu mesele la locurile de muncă. E un obicei foarte urât. Nu mi-a plăcut niciodată, chiar când lucram eu, dar cu atât mai mult când sunt acum în străinătate și văd cum se trec aici civilizat. Oamenii s-au întâlnit după lucru, s-au dus, s-au făcut o masă într-un bar, într-un restaurant civilizat, nu ca la noi. Îmblă cu străchinile, cu șampaniile. Cu șuba. Da, e ceva, e primitiv, e pur și simplu primitiv pentru mine. Nu-mi place obiceiul ăsta, Eu îmi imaginez câtă atenție dau ei dosarelor pe care le prelucrează dacă sunt cu gândul la mâncare, că vine miros de peste tot de acolo. Și după aceea cât de atenți la proces, dacă îți băuți. Și găteli, ele nu se gândeau să lucreze. Cum să gătească masa? Când să găsească timp să gătească masa? Ca să-i placă șefului. Asta e, da, asta e ceva, e primitiv. Pentru mine e pur și simplu primitiv. Și fel de Europa. Clar. Poate între Moldova noastră. Bine, mulțumesc. Gheorghe și o seară Lupușoru bună. zice, acum ai garantată încă o amendă de la Ivan Diacov. Doar el te-a amendat odată pentru că ai filmat agresiv un șofer în spațiul lui privat, în cabină, adică, care fuma inocent și vorbea la telefon în timp ce conducea. Așa și aici, oamenii chefuiau în spațiul lor privat. Nici n-au reușit să chefuiez, sărace, că le-am stricat bucurie. Dar Ivan Diacov nu se poate sesiza în acest caz, decât dacă suntem în țara absurdului. El e totuși procurorul municipiului Chișinău, n-are treabă cu judecătorie din municipiul Bălți. Dar nu m-ar mira nimic să fie un alt Diacov Ivanovici care să mă tragă la răspundere administrativă, dacă nu cumva penală. Alo! Bună seara! Bună! Grigore Muntealu de Nispore. Cunoaștem. Dar pe despre Ion Diacov, el însuși s-a lăudat că a descoperit acolo un subsol, un beș, adică și chiar dacă chiui, faci sabatui, adică nu încurci pe nimeni. Și treaba asta cu țării de naștere, păi nu-i numai place de către Oleg. Asta e și prin instituțiile medicale, se întâmplă pe la policlinici, pe la spitale. Dar ce vreau eu să spun în public? Că am avut două ordonanțe emise de procuratură care într-un fel au fost clasate. Pe când judecătorul de instrucție Petru Mihai Triboi a anulat ordonanțele astea. Asta eu vreau să spun în public, știi toată lumea. Și eu sunt de părerea că izvorul cânticului a pornit din Nisporeni și justiția
tot de aici va porni. Să țineți minte. O seară bună. Хорошо. Cine știe, ne întreabă Vyacheslav Zazuc, cine e președintele judecătoriei Buiucani? Asta putem afla și de pe internet, dar dumneata probabil vrei să știi ce poamă e, ce soi de om. Nu știu dacă o să aflăm foarte exact cine e președintele judecătoriei Strășeni, Mihai Gavrilovici Gavriliță, născut pe 5 noiembrie 1950. Dar iată o informație, o părere despre el. Poate totul de aici e fals și e calomnie. Pentru că acea care ne-a trimis această informație nu și-a asumat-o, nu a semnat-o nici într-un fel. Totuși, ni se dau niște cifre atât de exacte încât ne întrebăm dacă nu cumva e chiar foarte adevărat. Să sperăm că e vorba despre acel Gavriliță care conduce judecătoria Strășeni și care poate e născut pe 5 noiembrie 50. La fel ca și fostul judecător al Curții Supreme de Justiție, Valeriu Arhip, care și-a început cariera la judecătoria Strășeni, a privatizat mai multe bunuri pe care nu le-a indicat în declarațiile pe venit. Însă, chiar dacă deja e pensionar, nu numai că continuă să activeze, dar depune eforturi pentru a o angaja în funcție de judecător și pe fiica sa, Mihaela, a privatizat cel puțin fosta ospătărie a uzinei Complet Holodmaj din Strășeni, care în prezent o folosește pentru petrecerea anunțelor și cumătriilor, în timpul când în judecătorie se efectua reparație capitală, a privatizat un lot de pământ pe lângă gimnaziul Mihai Viteazu din Strășeni, unde ducea toate materialele vechi de construcție scoase din judecătorie și din care a construit o piloramă, la care toată vara s-a tăiat lemn, pe care directorul întreprinderii silvocinegetice de stat Strășeni, Eugeniu Nazaria, îl da cu jumătate de preț în schimbul hotărârilor judecătorești emise în folosul său, ori pur și simplu era furat din pădure de fiul Ion. Lemnul probabil era furat din pădure pentru piloramă. De asemenea, îi eliberează lemn și fratele său pe care l-a aranjat în funcție de pădurar în satul său de baștenă, Sadova, raionul Călăraș. Producția de la piloramă se expediază cu un camion de tip Mercedes, număr de înregistrare KAP 583, pe 18 aprilie, pe 3 mai, pe 28 mai și pe 19 iunie 2013, pe teritoriul aceleiași pilorame, ilegal se dețin și cresc porci, pentru că îi rezolvă întrebările, în ghilimele, în dosarele penale pornite împotriva lui, primarul din Ghelauza, Efim Mardar, ilegal i-a transmis în proprietate vii și livezi de pe teritoriul satelor Ghelauza și Saca. Nu e așa că e interesant? Dacă ar fi adevărat, atunci e demn de atenția CNA-ului, Centrul Național Anticorupție, și a Procuraturii și a mai cui, a Consiliului Superior al Magistraturii, etc. Deocamdată nu știm cât e de adevărat. E o părere a cuiva foarte anonim. Fiul Gavriliță Ion, născut în 75, e un alcoolic și huligan legat doar de persoane cu antecedente penale. Până ca tatăl să-i procure automobil, se folosea de Volga judecătoriei ca de mașina sa proprie. Nu odată, fiind în stare de ebrietate, s-a răsturnat cu ea. La 15 octombrie 97, de asemenea, fiind în stare de ebrietate, chiar în centrul orașului Strășeni, în fața Consiliului Raional, a tamponat pe cetățeana Bleandură Maria, care a decedat pe loc. Dosarul penal numărul cutare a fost ținut în judecătoria condusă de tatăl ucigașului până prin vara anului 98, după ce a fost clasat conform amnistiei. În prezent, la judecătorie e un automobil nou de model Mitsubishi, nu știu cum acolo, cu numărul 3 de 7, care de asemenea e folosit doar de membrii clanului Gavriliță și doar în scopuri personale. Fiecare dimineață începe cu transportarea nepoților la grădiniță și controlul piloramei. Vara, fiul Ion împreună cu prietenii săi pleacă la rezolvarea chestiunilor familiale, folosindu-se de numerele și de funcția tatălui. Permanent e beat la volan. Fiica Mihaela Gavriliță, acum Grosu, născută în 87, a fost aranjată de tată la Universitatea de Stat la drept. Apoi tot de el a fost înscrisă la Institutul Național de Justiție. În prezent efectuează practica și răvnește să fie numită în funcție de judecător la judecătoria Strășeni. E căsătorită cu colaboratorul poliției rutiere, Mihai Grosu, care a fost tras la răspundere penală pe articolul 326 alineatul 1 cod penal și conform legii nu mai trebuia să activeze în poliție. După emiterea sentinței, Mihai Gavriliță și-a transferat generele cu serviciul la Chișinău. Le-a procurat casă cu 2 nivele și a înscris după ei sala de banchete. De la fosta uzină Complet Holodmaj, casa procurată ilegal, au conectat-o la rețeaua de apă și până în prezent nu achită plata pentru apă. Mai sunt aici informații și o să le citesc poate mai încolo, dar acum ne grăbim să vă mai arătăm un material video foarte grav, tot legat de organe de drept.
tot legate de corupție și de nimicfacere, pentru că oamenii legii sunt ocupați probabil cu altceva, după cum vedeți din filmele făcute de mine și de fratele meu Ghenadie Brega, care din aceeași zi, vineri, era plecat și mai departe decât Bălți, a fost la Briceni cu, iată, această bunică de nevoie și cu acest copil și cu fiica femeii care a născut la 13 ani, se pare, în urma unui viol. Ancheta pe marginea acestui caz trenează deja de câteva luni, de aproape un an. Copilul, iată, crește văzând cu ochii, dar mama încă nu are dreptate și nici bunica. Vedeți, vă rog, ce a filmat Ghenadie la Briceni. Pregătiți-vă să comentați măcar asta mai cu mult entuziasm. Domnul avocat s-a înțeles pe astăzi cu domnul procuror. Cu anchetatorul sau cum? Anchetatorul, da. Cu domnul Văcărița Roman, că pe astăzi să fim audiați. Dar după cum a mers treburile, că nu erau pregătiți. Nu au fost pregătiți, da, femeii. Cererea. Eu înțeleg, dar chiar ofițerul de urmărire penală, dumneavoastră cum lucrați cu dumneavoastră, chiar nu vă explicați. Ofițerul de urmărire penală nu m-a informat despre faptul asta. Dumneavoastră ați spus... Cum am fost numai și la domnul ofițer de urmărire penală, mi s-a spus că... La dumneavoastră ofițer de urmărire penală e Claudia Tristean, dar nici acum nu-i Văcărița. Păi da, Claudia Tristean, am fost la Iată, dumneavoastră nu m-a informat despre faptul dat. Ieri am fost sunată de o doamnă Anchetator, da. Și mi-a spus doamna anchetator că pe astăzi au ședință, dar când am fost, dumneavoastră nici nu știe de prezența că noi astăzi o să venim. Cauza penală a fost deschisă la data de 19/11/2012. Deja de aproape 8 luni. Dar puteți să-mi spuneți, au vreo anumită restricție bănuiții? Adică ei pot pleca din țară? Nu, nu e niciunul în arest la Romici? Acești 3 bănuiți nu o să plece din țară, sunt preîntâmpinați deja și o să afle pe loc. Măcar au spus? Măcar au spus, cele 4 persoane sunt toate identificate? Mi-a spus că una este peste hotare, dar a treilea, deci nu era identificat corect. Până la moment, au fost, pe cauza penală, au fost audiați 2 bănuiți, a treilea a fost citat bănuit, pe luni o să se prezinte. Am stabilit pentru săptămâna viitoare, dar... Trebuie să mai faci o dată, mie asta de kilometri. Același drum. Femeia cu cei 2 minori, fiica și nepotul, e refugiată de la Briceni, a plecat în sud undeva să-i se piardă urmă ca să nu fie hărțuită de rudele celor 4 violatori. Și acum am făcut, trecând prin Chișinău și luând avocatul care le asistă gratuit, cu donații de la fel de oameni de bine, a făcut 1000 de kilometri până la nord, la Briceni, ca să afle că au chemat-o degeaba și că ar trebui să mai vină săptămâna viitoare. Iată, cu acest bebeluș în brațe. Vă dați seama că e bătaie de joc? Acei 4 violatori suspecți, niciunul dintre ei nu are vreo interdicție măcar de a părăsi țara. Când în alte cazuri ați văzut săptămâna trecută în emisiunea mea, unii cărora li s-a inscenat un flagrant și numai intenționau să jefuiască o casă, stau închiși de 12 luni jumătate, fără încă să li se fie demonstrat vinovăția. Ce e cu justiția noastră? Ce se întâmplă în țara asta? O să avem vreodată stat de drept și supremația legii? Sau numai cumătrism? Sau numai bătaie de joc de oameni? Dosare fabricate și vieți, destine spulberate. Sunați, vă rog, și comentați sau apelați-ne prin Skype, ne numim Inamicul Public. Alo! Alo, bună seara! Bună! În privința reportajului care l-ați arătat de la judecătoria Bălți, da. Eu aș vrea să spun că nu sunt numai ei unii și să vedeți ce se întâmplă prin instituțiile de învățământ, toate catedrele, să vedeți cum au frigidere, cum fac o speță și ce baluri fac. Să mergeți să vedeți în toate școlile ce se fac, școli, licei, gimnazii. La noi la modă chestia asta. Asta am vrut să spun. Nu e numai acolo, adică, mă rog, peste tot. Peste tot la noi se fac o speță, baluri, distracții de astea.
Dar în cazul ăsta mie îmi pare că nu e doar moral și imoral și neetic să faci mâncare în sala de judecată unde e nevoie de solemnitate și de, vedeți, stema țării. Dar mi se pare că e și ilegal că s-a intrat cu bucate și cu băuturi alcoolice în instanță de judecată. Iată, tamal lângă biroul acestui șef de instanță. Nu ar trebui să se autosesizeze. Procuratura, CNA-ul, CSM-ul, cineva din țara asta răspunde de legalitate sau... Oleg, concluzia. Trăim în Moldova și asta ne ocupă tot timpul. Seară bună. Da, de ce nu ne-am ocupat și de altceva? De exemplu, iată, cum am dat eu Busna, flancat de avocatul Valentin Cazacu. De ce nu se găsesc mai mulți din ăștia care să se împotrivească? De ce toată lumea se simte fericită dacă e acceptat de șeful lui sau al ei să vină să-l hrănească și să-l îndoape, să-l adape cu băuturi, în felul ăsta băgându-i se sub piele? Cât timp o să vă mai comportați așa ca niște lachei, ca niște lichele? George Nica îmi reproșează, hai ca bere, ce nu are voie omul după închiderea programului să consume ceva alcool? Și eu, care am lucrat ca bugetar, la fel, după terminarea programului, la onomasca unui coleg, se făcea un grătăriel și desigur se consuma alcool. Colegul care era de serviciu nu consuma decât în limita bunului simț și în limita legii. Noi eram la ora 12:30 când i-am depistat pe ei în febra pregătirilor mesei. Ați văzut fata aceea cu rochiță, cu trenă lungă, alerga tot o fugă. Pentru că vinea ora 1, pauză de masă și ei trebuiau în timpul mesei să consume acele bucate și acele băuturi alcoolice. Ceea ce mi se pare foarte grav și mai ales că se folosea pentru asta sală de judecată. Nica Bagirov zice, în liceul meu erau foarte frecvente asemenea situații. Profesorii și administrația mereu găseau motiv de serbare și se adunau la repauză în cancelarie, de unde se răspândea pe hol miros de bucate delicioase. La ore, profii intrau mestecând cu gura plină, apropiindu-te, puteai simți chiar și miros insuportabil de alcool. De ce puișorilor nu chemați atunci niciunul, măcar anonim, poliția? Să vină să facă procese verbale, teste de alcoolemie profesorilor, să se soldeze cu niște amende măcar sau cu mustrări și practic asta să fie zdruncinată. Dar așa voi sunteți complici la ce a fost până acum. Alo. Bună seara. Bună. Domnule, vreau să comentez tot situația la Bălț. Da, vă rog. Dumneavoastră ați arătat o sală din sistemul judecătoresc. Dar eu am fost martor, am nimerit odată înainte de anul nou cu o zi, taman în ziua de anul nou, dar era ziua. Am nimerit la curte de apel, unde vă spun drept că toată judecata, în ochii mei, în timp de jumătate de oră s-a transformat într-un bordel. Pe toate coridoarele îmblau fete cu rochii scurte, îmbrăcate la fel, în roșu, nu știu de ce, că era vreo 3 ani în urmă, atunci probabil erau 3-4 ani în urmă comuniștii la putere, cu farfurii împlute de icră roșii, cu coniacuri prin cabinete. Eu stăteam și mă gândeam, la judecată eu o să într-un bordel. Și vreau să vă spun una, că tot sistemul judecătoresc al nostru astăzi e un bordel mare, mare. Și vinovați suntem noi, dumneata inclusiv, că atunci ai tăcut și de-și te gândeai. Dar și să te gândești, omule? Sun la poliție, 902 sau 112 și chem să facă proces verbal de contravenție. Se consumă băuturi alcoolice, se mănâncă la locul de muncă. Oleg. Da, suntem oameni mici și neimportanți. Oleg, problema în ce? În 3 ani, măcar ceva am făcut, că ascultăm azi. Putem vorbi de asta. Păi ce puteam să facem, oameni buni? În afară de alegeri, în afară de petiții, în afară de apelat la poliție, în afară de filmat și arătat la televizor. Ce putem să facem? Vrei să ne apucăm de aruncat cu pietre, să dărâmăm, să dăm foc? Pe cale legală și democratică. Ați făcut ceva în 3 ani? Nu, ați așteptat emisiunea de azi să vă scânciți. Azi măcar vorbim. Noi atunci protestam. Victoria Valeria Baciu zice, Ministerul Justiției să ia exemplu de la Maia Sandu și să instaleze camere de luat vedere în
în sălile de ședință ale judecătorilor. Dar acolo, la judecătoria Bălți, sunt camere de luat vederi. Chiar îi reproșam președintelui instanței. De ce ai sărit la omul cu camera? Că el a zis că nu s-a prezentat și mă filmează. Zic, da, dumneata că ai camere pe toate colțurile de supraveghere. Nu ar trebui să-i avertizezi pe oameni. De ce le interzici să intre în instanță cu camera de filmat, cu telefonul mobil, dar tu în timpul ăsta îi filmezi, vorbești la telefon, mănânci și bei în sala de judecată. Și el a zis că nu e adevărat și camerele cele de sus nici nu funcționează. Poftim, dar de ce le-ai cumpărat, dar de ce le-ai instalat sus camere de supraveghere dacă ele nici nu funcționează? Mincinoșilor care sunteți și ipocriți pe deasupra. Alo. Alo, bună seara. Bună. Bună seara, mă numesc Leonid din Chișinău. Mai am o întrebare, nu o întrebare, dar totul așa o chestie. Cum am mai spus unii domni că nu se află această ocazie cum și judecată de la Bălți, se face și în mai multe locuri. De pildă, să luăm numai departe tot același Dorin Chertoacă cu ziua lui de naștere, mai ceva precedent, nu pot să-mi amintesc fix la fix, dar a făcut tot ca un fel de bardel în primărie, cu ziua de naștere, cu coniacuri, cu martini și așa mai departe. Adică, chiar ca un primar, dă ca de exemplu, așa se primește la celelalte instituții. De aceea și se primește tot acesta bardac, așa să-l numesc. Altfel n-am cum să numesc. Bun, dar nu știu de ce le-ați amestecat. Ce are președintele judecătoriei de la Bălți cu primarul municipiului Chișinău? Nu, am în vedere că tot aceeași situație. Eu numai asta am vrut să spun. Bun, de acord. De asta am făcut și eu o paralelă la început, când am spus. Că, iată, în emisiunea asta problema tot revine periodic și nu se mai schimbă, pentru că nu ne împotrivim noi, pentru că nu vă împotriviți voi, cei mulți și puternici. Nu doar cu votul și cu banul plătit impozit la stat, dar iată și cu protestul. De exemplu, mâine, la ora 2, primarul Chertoacă va trebui să-i primească în audiență, pentru că azi au insistat și au făcut proteste la pretura Buiucani, locatari de pe strada Alba Iulia, de pe șoseaua Balcani, de pe strada Suceava sau Sucevița, unde li se construiește sub geamurile, sub balcoanele lor, li se construiesc alte blocuri enorme. Au făcut un protest azi minunat în fața preturii și l-au convins pe preturul Nimirencu să-i primească în audiență și să stabilească o audiență mâine cu primarul Chertoacă, așa că dacă vreți să-i susțineți, sunteți în aceeași situație, veniți mâine la 2 la primăria Chișinău, scandați sub balcoanele lor, cereți-vă în audiență, cum a făcut Maia Laguta, cum au făcut activiștii de la Buiucani. Mâine la 2 la primărie. Sau, și mai bine, faceți când vreți, unde vreți protestele voastre, filmați-le ca acești oameni, tot de la Buiucani, dați-ne-le să le publicăm pe internet, poate chiar și în această emisiune să le dăm ca exemplu bun pentru alții. Nu mai așteptați să vină presa, nu mai așteptați să facă cineva proteste pentru voi. Organizați-vă și apărați-vă interesele, că nimeni altul nu o să aibă grija voastră decât poate în mod meschin, mercantil sau ipocrit în campania electorală ca să vă atragă voturile. Învățați de la acești oameni. Вот это стена моего дома, это моя кухня. И вот далее, вот посмотрите в этот угол, вот идет их начало, которое они большое нарушение сделали вот вдоль этого забора. Вот так, Миша, засними. Вот этот забор они построили, сейчас я вам сдвину это, и вы увидите, вот сюда, Миша, стань. Вот сегодняшний день экскаватор стоит, который сегодня разрыл вот эту траншею вдоль забора. Примария запретила. Они сегодня вот выкопали вдоль моего забора. Якобы это фундамент под наш забор. Ну вы извините, опять повторяюсь. Сваи вы видите залитые, глубину вы видите. И вот мой дом, угол. Вы все это видите. А вот теперь я вам покажу с соседской стороны. Нет, Миша, развернись сюда. Вот мой балкон, вот моя кухня. И я должен здесь, когда вот эта буровая машина стоит, бурит целый день, как вы считаете, это приятно мне? Это по мозгам мне пилят. А во-вторых, вот в этом месте по проекту, я вам покажу этот проект, вот прямо здесь должен стоять башенный кран. В промежутке вот этом 6 метров, вот, который он говорит, что будет до здания. Ну как здесь можно установить кран высотой 35 метров и радиус действия 30? Вы представляете, эта стрела будет ездить над моими и над соседскими домами. А у нас это, как говорится, катастроф очень много. То трос с левой, то. Что-то упадет. И что? Это они убивают мою семью. Жизнь вечная под опасностью.
Хочу вам представить там вот моих сожителей, жителей нашего переулка, нашего сектора, которые все против вот этой стройки. Мы хотели видеть руководителей, но они закрылись под этим амбарным замком. Comuniștii și mafia de la guvernare sunt o apă și un pământ. Am dreptul să fiu fericit aici, în țara mea. Vă îmbogățiți pe seama părinților mei, iar eu eductor. Mișcarea populară antimafie este o șansă. Sunt Sergiu Mocanu și vă aștept în fiecare miercuri la 20:30 în direct pe antimafie.md. Oops, I did it again. Giocaru a fost o altă eroare a lui Gioru Bratia pe stopperul pe scena cu Gorghețiana trecând pe sub minte. I think I did it again. I made you believe you're more than just a friend. Oh baby, it might seem like a crack, but it doesn't mean that I'm serious. Forced to lose all my senses. That is just. Vrei ca afacerea ta să ajungă la TV? Nu căuta metode alternative. Jurnal TV îți oferă publicitate gratuită toată vara. Detalii la 022 857 034. Continuăm emisiunea și vă amintesc, oricine are în casă un telefon mobil cu cameră, un aparat foto sau o cameră video de amatori, nu ezitați să filmați, să produceți documente, mai ales când vedeți că vi se încalcă dumneavoastră drepturile sau se încalcă altcuiva drepturile. Când se atentează la bunurile publice, când cineva, un demnitar, un politician folosește mașina de serviciu sau eu știu alte bunuri plătite din banii noștri, le folosește în interes propriu și personal. Filmați chestia asta, dați-ne nouă să o difuzăm și haideți să facem o campanie împotriva corupției, împotriva cumătrismului, împotriva nimic facerii sau afacerii de rău. Altfel, răul nu o să dispară de la sine. Elena Constantinov zice pe Facebook: moldovenii iubesc sărbătorile, de aceea și sărbătoresc peste tot. Atunci nu vă mai plângeți că aveți lefuri mici, în loc să luptați cu ilegalitățile. Sunați, vă rog, 022 235 008 sau pe Skype ne numim Inamicul Public. Alo! Bună seara, vă! Bună! Ilie Rotaru. De mult nu v-am auzit. Da, sunt ocupat. Iată, mă mir și eu, lumea noastră, cum se comportă. Știi, am fost uimit când la 8 persoane care erau ținute în arest 4 ani de zile, erau ținuți ilegal, le-a fost anunțată decizia Curții de Apel că sentința lor a fost acceptată de Curtea de Apel. Și tot au tăcut. Nimeni n-a zis nici măr. Mă așteptam că se vor revolta, vor striga ceva, vor exprima nedumerit, nemulțumit. Toți au tăcut. Deținuții, condamnații. Da, condamnații cei care cu valuta falsă. Da. Și astăzi tac, majoritatea din ei, numai unul se revoltă, domnul Rimski. Și atâta. Și tot dosarul ăsta e fabricat de la început până la urmă. Și iată, ce să facem noi? Eu, tu, ce să facem? Ce nouă ne trebuie mai mult decât lor? Ba mai mult, iată, judecătorii acum, că de când noi, iată, reclamăm dosarele acestea penale, au decis, într-un for al lor, că toți cei care noi îi apărăm să fie ținuți mai departe închiși. Și atât, deci, în timpul apropiat o să vezi cu ce o să termine, o să continui campania aceasta judecătorilor. Iată, de acum, Curtea de Apel au scris plângeri împotriva mea, 2 procurori au scris plângeri împotriva mea, dar eu vreau să-i
Încă eu o să le repostez. O să scriu și eu plângeri la magistratură și la procuror general care a răspuns la plângerile lor. Și eram cu totul dezamăgit, dar astăzi, știi, m-am bucurat când a mai apărut un avocat la tine în emisiune. Numai că n-a avut curaj să spună numele, domnișoara sau doamna, care astăzi a vorbit prima și a spus că ceva acolo, deci a fost liber telefonul. Eu am încercat și eu să sun printre primii și n-am nimerit, deci el nu ies astăzi. Eu vreau să spun că când eu încerc să apar la tine la emisiune, eu depun eforturi, aproape tot timpul sun la mobil și încerc să răzbat. Iată câteva zile la rând, adică joi, lunea, nu mi-a mers, n-am ajuns, n-am nimerit. Înseamnă că foarte mulți vor să răzbată. Rog cetățenii Republicii Moldova, deci iată am fost ocupat. Un cetățean, mai mulți, sunt foarte mulți, când au dosare penale, se tem să spună aceasta, ajung până la Curtea Supremă și după ce pierd totul, sunt condamnați, încerc să aleargă, iată, la noi, la mine, să le scriem plângeri, recursul în anulare, la CEDO și așa mai departe. Le spun oameni buni, veniți dinainte. Iată, sâmbătă și duminică am scris pentru un cetățean care mâine ultima zi, pentru plângere la CEDO și pentru recurs în anulare. Și astăzi am înregistrat și am trimis și plângere la CEDO și recurs în anulare l-am înregistrat la Curtea Supremă. Dar puteam să nu dovedim. O seară bună la toți! La revedere! Și ca să vedeți cât de mare e înghesuiala la această emisiune să se exprime lumea, pe Facebook, din cei aproape 7.000 de prieteni, 2 Ion Guzun se exprimă simultan. Unul semnează Guzun Ion și altul Ion Guzun. Haideți să-i citim pe amândoi dacă au avut norocul să apară unul după altul. În acest an, fiul meu a fost la turism, care este organizat în fiecare an, la care participă mai multe sate. Și acolo, în ultima seară, polițistul care îi păzea a dispărut și s-a furat un celular, o geantă plină cu haine de-a unui prieten al fiului meu. A doua zi a venit un alt polițist. A întocmit proces verbal, dar vorbea vulgar cu fiul meu și nu s-a mai auzit nimic despre celular și geantă. După cum nu s-a auzit nimic despre telefonul meu furat și l-am reclamat la poliție și nu l-am mai obținut, după cum nu s-a auzit nimic despre bicicleta mea furată și reclamată la poliție. Celălalt Ion Guzun zice: în Republica Moldova toate clădirile judecătorești sunt universale. În ele este și justiție, și injustiție, și ospătărie, și bancă, etc. Dacă ar exista dacă ar exista pedeapsa capitală, s-ar executa pe loc. Avem criminali care ar putea să execute protejații judecătorilor ca cel ce i-a redus anii de pușcărie cu 12 ani. N-am înțeles exact ce a vrut să spun al doilea Ion Guzun, dar m-am bucurat că a scris și am putut să-i citesc opinia. Vă ascultăm. Skype. Alo, bună seara. Bună. Bună seara, Oleg. Eu sunt o mămică de la Orhei care aș vrea să-mi expun o părere și o doleanță referitor la bacalaureatul care l-au susținut copiii noștri în acest an. A fost destul de dificil pentru ei, deoarece au fost supravegheați de o parte au fost foarte bine, deoarece au fost într-adevăr foarte mulți copii care au semnat acel acord și acea responsabilitate pentru ei ca să nu folosească telefoanele mobile și alte surse pentru copiat. Și acei copii au scris lucrările așa cum au putut, adică. Dar totuși, la sfârșit, după ce au fost afișate notele, mulți din acești copii au fost dezamăgiți. De ce? Pentru că copiii care au fost protejați și au putut să folosească acele telefoane mobile cu acele căști micro și au copiat, au primit note pozitive, dar acei copii care nu au putut face acest lucru au scris cu puterile sale și au fost înjosiți. Unul la mână, doi la mână. Acele lucrări care doamna ministru Maia Sandu a promis că vor fi deschise pe serverele lor, timp de 3 zile am așteptat câte 3, câte 5 ore, chiar am avut și o zi întreagă, am stat să așteptăm să deschidă acele lucrări. Bineînțeles, serverul lor a cedat. Apoi ne-am adresat la centrele noastre de BAC ca să depunem contestările pentru notele negative obținute, unde nu am fost admiși noi ca părinți, de exemplu, ca să vedem lucrările sau chiar un profesor de profil care
care le-a predat acelor copii care știau că într-adevăr trebuiau să ia note mult mai bune decât ceea ce au. În urma contestărilor depuse, noi, părinții, nu numai eu, dar cred că și alți părinți din alte raioane au aceeași părere, deoarece, privind azi emisiunea în profunzime cu doamna Maia Sandu, am văzut că dumneiei optează pe ceea, adică toți acei verificatori care au verificat lucrările au fost 100% procente, au fost obiectivi, ceea ce nu pot să fiu de acord. Sunt lucrări care, de exemplu, la același al meu fiu, la limba franceză, în punctajul total au fost, de exemplu, plasate 68 de puncte la barem, însă când a calculat el cu secretara, când a depus contestația, era 71 de puncte. Îndată după contestații au fost aplicate numai 70 de puncte. Exact același lucru s-a produs și la matematică. Având 14 puncte, aflându-se la granița dintre 4 și 5, băiatul a depus contestare și la punctul 4 la exercițiu, toți copiii știu că la profilul real a fost o problemă cu evaluarea unor apartamente. Făcând trei pași corect, a fost motivat numai cu un singur punct și depunând contestații nu s-a luat în vedere nimic. Ceea ce eu bănuiesc că a doilea evaluator nici nu a verificat acea lucrare și socot eu ca părinte, și nu știu dacă ar fi de acord și ceilalți părinți, că au fost încălcate drepturile multor copii de a-și vedea totuși lucrările. De ce atunci, având următoarea întrebare, ministrul nostru, Maia Sandu, spunând că este foarte obiectivă și foarte corectă, nu a luat în vedere că acei copii ar putea și ar având dreptul ca lucrarea lor să fie cel puțin să le permită să o xeroxeze, ca apoi să aibă o dovadă și o justificare la ce depun contestări. Am înțeles, doamnă. Mulțumesc pentru intervenție. Nu pot să vă las să vă povestiți toată istoria. Înțeleg că vă pasă, vă doare de felul cum e notat, cum e apreciat copilul dumneavoastră, dar văd că și în România, taman acum s-au făcut publice rezultatele de la BAC și foarte mulți, cam ca la noi, au picat, iar la ei se pare că tradiția asta e mai veche de mai mult timp acolo. Ministerul a impus condiții, rigori stricte și deci procentajul de studenți, de elevi care au trecut examenul de BAC e cam mic, cum a fost la noi anul ăsta în premieră. Dacă credeți și știți că aveți dreptate, insistați, cereți să vi se facă dreptate, puteți să faceți și proteste la Ministerul de Interne sau la instituția, la liceu unde a susținut examenul copilul dumneavoastră. Nu vă lăsați, totuși în această emisiune nu putem vorbi numai despre asta și numai dumneavoastră să vorbiți. Iată să vă citesc acum o lucrare scrisă foarte bine de un domn de la închisoare pe care l-a pomenit adineauri domnul avocat Ilei Rotaru. E vorba de Valentin Rimski, doctor se pare că în științe și tehnice, dar și fizico-matematice. Omul ne scrie despre un eveniment care a fost comemorat cu jumătate de gură zilele trecute, pe 28 iunie. Comuniștii, spre nemulțumirea lui Chertoacă, au propus în Consiliul Municipal Chișinău să fie numită o stradă din capitală, spre exemplu străzile Diordiță sau Ciocărlia, în 28 iunie 1940, pe care să fie instalată și o plăcuță cu inscripția, și omul scrie cu roșu: pe 28 iunie 1940, în spațiul Prutonistran, de facto și de iure, au fost lichidate proprietatea privată și libertățile civile. Toate partidele politice au fost interzise, cu excepția Partidului Comunist. Mii de proprietari mici sunt deposedați de avuția agonisită timp de o viață și deportați în Siberia. Activitatea Bisericii Creștine-Ortodoxe a fost strict limitată. S-a instaurat puterea sovietică. Aceeași tragedie a avut loc în Rusia în 1917, în urma puciului bolșevic-leninist, și în alte țări europene după al doilea război mondial, declanșat de către Hitler și Stalin, când Wehrmachtul și trupele sovietice de ocupație au invadat Polonia în septembrie 1939. Presupun că aceasta e inscripția pe care o propune domnul Rimski pentru Dorin Chertoacă, ca să negocieze cu comuniștii. Voi vreți să numim strada 28 iunie? Bine, dar să fie inscripția asta, că iată ce s-a întâmplat de fapt 28 iunie în Basarabia.
Așa înțeleg eu. Să vedem. Această constatare incontestabilă din punct de vedere istorico-juridic a fost propusă lui Ghimpu și Chertoacă încă în 2010, când practic toată puterea se afla în mâinile lor. Însă n-a fost acceptată. Prin urmare, decizia distorsionată a Curții Constituționale a răsturnat piatra comemorativă din Piața Marii Adunări Naționale. Numirea istoricului sovietic Gheorghe Cojocaru în fruntea Comisiei pentru condamnarea regimului comunist, precum și lupta liberalilor rătăciți cu trecutul și simbolurile comuniste, s-au soldat ca într-un banc în care 3 vlășgani sunt rugați de o bătrânică să-i taie purcelușul rătăcit între oi. După 3 ore de țipete și zgomot, mercenarii obosiți au ieșit din ocol și au raportat solemn: de tăiat nu l-am tăiat, dar l-am bătut măr. Pentru asta am luat 3 cârlani în calitate de plată pentru serviciile acordate. Interesantă comparație. Zice omul, interesant de ce semnează scrisoarea: Valeriu Gabură, Valentin Rimski, Ilie Rotaru, Vitalie Păslaru, Eugen Livovski, Vladimir Circov și alți membri ai mișcării neformale euroliberali. O să-l rog vreodată pe domnul avocat Rotaru sau pe Vitalie Păslari, care sunt ambii la libertate, să-mi confirme că ei semnează astfel de mesaje scrise evident de către Valentin Римский. Și la urmă, domnul Римский ne scrie în limba rusă: Просим вас изыскать возможность и озвучить хотя бы 2-3 фрагмента исторической правды о событиях 28 июня 1940 года, относительно которых у русскоязычного сегмента населения очень смутное и искаженное коммунистической пропагандой представление. Русские в Молдове ведут себя крайне непоследовательно и глупо. В массе своей втихаря голосуют за коммунистов и чего-то там требуют от либералов. Они совершенно не понимают, что их главный враг вовсе не потешное пугало Гимпу, а циничный и беспринципный предводитель партии рабочего класса, он же главный собственник русскоязычных душ Воронин. Гимпу только гавкает и рычит, а Воронин русских не только пользует, но и пожирает. Русским давно пора голосовать не за кровавые и какие-то серд и молот, а за близкий им по духу мирный и созидательный самовар, символ русской партии Молдовы. Почему этнические венгры в Румынии имеют свою партию, а русские в Молдове вот уже столько лет находятся в плену квазикоммунистической идеологии? Почему продали свою душу этому нехристю Воронину? Am citit scrisoarea domnului Rimski integrală, dar nu pot să citesc și textul ăsta foarte lung în limba rusă, chiar dacă dânsul zice că l-a scris în 2010 și l-a propus, l-a publicat și Argumentul și Factul, și Panoramă, și Expert Novostei, și altor publicații de limbă rusă, dar au refuzat. Probabil din același motiv. Noi însă le-am citit, dacă nu ne-ar scrie atât de multe texte în limba română, pe care le citim cu mai mare plăcere și cu mai mult ușurință. Vă propun acum un protest în limba română, cu multe interjecții și cu multe apeluri, pe care l-a organizat duminică la amiază Asociația Hyde Park, în susținerea mea și a lui Ghenadie Brega, care am fost amendați pentru liberă exprimare, pentru un alt protest tot în fața președinției și pentru filmarea din ajun a mea cu fata aceea cu cătușele pe mână, pentru că ar fi consumat o bere în spațiul public. Doar Hyde Park ne-a susținut și doar Curaj TV a reflectat acest protest al nostru. Nu știm de ce ONG-urile de drepturile omului și mass media consideră că nu e important, că noi suntem hărțuiți pentru liberă exprimare. Să vedem când o să ajungă rândul lor, dacă tot așa de lejer o să se poarte. Poliția nu încape în stradă! Poliția nesimțită! Vine poliția! Stop! Veniți, repede! Bastoane, n-aveți? Domn Timovski, ai onoarea prea mare! Vrem să ne exprimăm! Nu mai încăpem în țară de onoarea ta! De unde atâta onoare? Scrie acolo, așa, onoare de onoare mai îngegeală. Dar onoare scrie cu N, nu cură.
să ne exprimăm, domn Timofti! Liber, fără amenzi! Domn Timofti, suntem cetățeni liberi! Băi, poliția își notează mult, se dădeau de brebeleacu. Nu, băut atât încât se dădeau. Da. Și nu știu dacă am poliție, dar niște cetățeni în civil, imediat după ce am plecat noi de acolo, au intervenit și au șters inscripția noastră făcută cu scoci, cu, iată, bandă izolantă colorată scrisă pe jos, au șters-o, au distrus-o, chiar dacă era o formă a noastră de exprimare. De ce nu intervine la fel de prompt, de exemplu, în cazul crucii de la 50 de metri distanță mai încolo, instalată în mod abuziv, ilegal, de către niște fundamentaliști ortodoxi, în timpul unui protest al lor în corturi, în preajma Parlamentului, atunci când se împotriveau adoptării unei legi. Crucea aceea și acum stă de un an acolo, instalată în scoarul public, în spațiul public, ba mai mult, vin duminică de duminică și se roagă 3 extremiști acolo și poate să-ți dea în cap dacă stai să te oprești cum ei se roagă acolo, în parc, în scoar, și dacă cumva îndrăznești să-i filmezi. Cum am pățit-o eu, filmam cum țin copilul, vreo 3 copii țineau în soare pe căldura asta și ei în timpul ăsta se rugau în mod cât se poate de exhibiționist, demonstrativ, ca să arate că ei, sfidând legile, sfidând normele, au ocupat acel loc. Mâine o să apuce să-și facă o biserică, o catedrală acolo. Și chirtoacă și poliția și ministrul și guvernul tot așa au zis că dacă asta e tradiție, dacă e normă, că dacă e liberă exprimare, nu o să le facă nimic. Nu, ia uitați-vă, și procese verbale ne fac, și amenzi ne impun, și mesajele noastre le șterg pe toate de acolo. Cum se poate? De ce se aplică așa duble standarde? Mai ales că noi suntem apărați de lege, ceilalți nu prea sunt apărați. Eu cred că e hărțuire. Eu cred că suntem în vizorul organelor pentru că îi deranjăm. Voi ce credeți? Vă ascultăm. Oleg, eu vreau să spun telespectatorilor și radioascultătorilor că eu ori de câte ori vreau, eu pătrund la tine și mă bucur foarte mult. O să zic că lumea că suntem neamuri acum și o să mă acuze tot pe mine, nu pe dumneata. Sau să zic că eu am un buton aici, pe Grigore Munteanu, taman îl las să intre. Vă ascultăm. Bună seara! Bună! Mă numesc Tamara Sclipăs dintr-un sat de raionul Ungheni. Mă bucur! Am și eu o durere mare pe suflet. La noi în sat este o grupare criminală, aș zice. Băietul meu ieri a fost bătut crunt la ora 8 dimineața. S-a dus în centru, la magazin și înainte l-au bătut. Am sunat la poliție. Poliția ne-a spus că dacă el e grav, luați-l, duceți-l la spital. Noi acolo vom veni, vom face investigație, vedea și nici vinovat. Am luat băietul, ne-am pornit, am ajuns la Cornești, el e stat rău, unii salvare de la Cornești, mulțumesc medicilor, medicii ne-au ajutat. Am dus băiatul la Ungheni, la spital, acolo l-a internat în spital, băiatul se află într-o stare grea, el stă în spital, nimeni nu mai poate să întrebe și polițistul de sector a venit ieri acolo și îl întrebăm. Cine a venit la fața locului? Că de dimineață de la ora 8 și până la ora 2 ei în centru satului au făcut foarte frumoase lucruri, în ghilimele. Strigau, prostii vorbeau, până seara au mai bătut un om. Și omul tot se află, a fost astăzi la spital, dus la salvarea. Poliția deloc nu a venit să vadă și se întâmplă. Băietul meu, mulțumesc medicilor, tare, din suflet, mulțumesc, atâta băiet am, l-au ajutat. În spital, e pe mâna medicilor, cu asta mă bucur. Dacă ați fost la centru raional, la băiat, la medic, n-ați putut să intrați și la comisariat să scrieți o plângere
oficială și s-au înregistrat la cancelarie. Da, domnul Oleg, știți, ieri era duminică, a venit polițistul de sector acolo. Nu contează. Comisariatul e deschis non-stop, zi și noapte, chiar și de Paști. La miezul nopții poți să te duci Am acolo. înțeles, dar știți ce durere în suflet avem, nu știm și cu noi. A venit polițistul acolo, s-a ascultat să spun și asta am vrut să vă spun. Și mi-a spus polițistul. Domn polițist, noi dacă am sunat și trebuie să veniți la fața locului, v-am spus că ei se află pe loc acolo în sat și veniți să vedeți, să-i prindeți pe loc. Ei erau în stare de ebrietate, zvârleau cu Putea să-i prindă și să prevină maltratarea celuilalt. Da. Și polițistul mi-a spus că el e polițist, astăzi eu sunt în serviciu pe 4 sate. Și chiar și în centrul raional. Deci că eu nu am putut să vin, noi nu putem să venim la fața locului. Cât pot să se întâmple? Am înțeles. Neapărat să intrați când mai mergeți la băiat la medic, să intrați și la comisariat să faceți un demers înscris, pentru că după aceea eu să zic că da, n-am văzut, n-am auzit, nu ne-au contactat, chiar dacă ați sunat la 902. Nu garantez că o să facă ceva comisariatul sau inspectoratul de poliție de la Ungheni, mai ales că am auzit că a fost restabilit în funcție bătăușul, mardeașul de polițist Baranov, Radu, pe care l-ați văzut cu vreo 2 ani în urmă cum dădea cu piciorul în oamenii reținuți la comisariat și avea atunci funcția de vicecomisar, se pare, șef pe muncă operativă sau nu știu, în poliție criminală. Dar dați-le o șansă, măcar o să aveți după aceea dovadă că ați făcut tot ce stătea în măsura dumneavoastră ca cetățean. Vă rog să faceți toate demersurile necesare ca după aceea să puteți cere socoteală organelor. Alex Borș zice, o societate de oi, în ghilimele, merită un guvern de lupi, tot în ghilimele. Ignoranța ce domină în societatea noastră nu îi lasă decât să cheltuiască când vor și cum vor, din păcate. Se referă probabil la masa aceea copioasă de la judecătorie. Mai luăm un telefon, după care citesc un mesaj lung, scris cu majuscule, parcă strigat în gura mare. Alo? Alo, bună seara. Bună. De la Orhei, vă deranjează. De unde? La Orhei. De la Orhei, da. Da. Referitor la activitatea primarului din oraș, Vitalie Colon. Da. I-aș da o întrebare, dar nu pot, dar măcar sper că priveți această emisiune și nu-i rușine în ce stare a dus acest oraș. Dumneavoastră ați văzut ce drumuri la intrare în oraș. Deja vine iarna următoare. Și toți taclat. Chiar avem o echipă care participă în cupele europene la fotbal și vin formații din Europa. Și eu îmi pun întrebarea, când intră în acel oraș, oare ce impresie își fac oamenii? Dumneavoastră circulați la sângerie, treceți prin Orhei. Alo? M-ați întrebat pe mine ceva? Eu cred că aveți mesaj pentru primarul dumneavoastră. Dumneavoastră circulați la sângerie și treceți prin Orhei. Ați văzut ce... Nu trec prin Orhei, eu iau pe șoseaua aceea de centură, indiferent dacă merg cu bicicleta sau cu mașini de oricum ocazie. nici acolo nu e ideal, dar în oraș, la intrare, e strașnic. Am fost prin Orhei, am văzut. Știu că în toate centrele raionale drumurile sunt... Ați văzut reportajul la Paști, cum la semafor era groapă. S-a lăsat pe drumul în groapă, de Paști. Am înțeles. Asta numai un primar incompetent și un măgar poate să facă, mă scuzați. Ați văzut cum lucra și escavatorul în jurul monumentului lui Vasile Lupu. Un cetățean care se prezintă incognito zice: noroc de tine, Oleg, că faci proteste. Poate câte ceva se va mai mișca în țara asta, bravo. Dar de ce nu ieșiți și voi cu noi la protest? Iată, de data asta, duminică, am văzut că erați mulțișori în fața președinției. Haideți și data următoare să protestăm așa. De exemplu, mâine sau azi, peste 12 ore, haideți să protestăm în fața guvernului pentru că are de gând să interzică transmiterile în direct de la ședințele de guvern. În plus, Kancelaria de Stat a cerut și a obținut de la primărie interdicția carelor mobile de televiziuni să stea în preajma Palatului Republicii, unde au loc ședințele de Parlament, pe motiv că se strică trotuarul sau nu știu ce. Oameni buni, mai important trotuarul cela decât interesul nostru al cetățenilor de a ne informa ce se întâmplă acolo în Parlament. Pe noi ne doare că presa stă la fundul politicienilor și transmite orice pârți de-al lor. Dar măcar atâta lucru, măcar în felul ăsta să-i preseze.
Lasă-i să stea deocamdată acolo, până când o să ajungă vreodată presa să reflecte, să relateze și proteste de ale noastre sau de ale cetățenilor de la Buiucani. Deci, haideți mâine la 1, veniți în fața guvernului să protestăm împotriva cenzurării mass media. Deocamdată la noi, Vlad Ciobanu, ești nesimțit. De ce mă sun pe telefonul mobil dacă nu pot să vorbesc în timpul ăsta? Lasă-mă să citesc mesajul omului, semnat Vitalie Cisgara. Așa semnează omul și scrie cu majuscule. Până când la noi procuratura și justiția e foarte, foarte coruptă și lucrează la comanda oligarhilor, a cumătrilor, a nănașilor și a finilor de economie, nu se va schimba nimic. Urgent, Parlamentul trebuie să adopte legea care să impună pe toți cei vinovați, polițiști, procurori, judecători, să plătească ei despăgubirile pierdute la CEDO. A, bună treabă! Ați auzit vreodată în Moldova să se facă... Am uitat cum se cheamă... procedura de regres, prin care guvernul care a pierdut banii la CEDO să recupereze banii de la primari, judecători, polițiști, procurori care se fac direct vinovați de faptul că guvernul a pierdut la CEDO. Ați auzit vreodată? Nu, eu n-am auzit. Știu și acum președinte de judecătorie Centru, de exemplu, cum îl cheamă, Țurcanu, a scos 2 hotărâri în 2007 prin care m-a amendat și pe mine și pe fratele meu Ghenadie că protestam în fața Ministerului de Interne. Moldova a pierdut la CEDO 15.000 de euro și Țurcanu și acum conduce judecătoria Centru. Bravo, domnule ministru al Justiției și tovarășe CSM și domnule viceministru al Justiției care era atunci agent guvernamental la CEDO. Numai atâta puteți să faceți. Mai creșteți-i în grad, mai dați-i vreo funcție și lui Țurcanu și altor judecători care s-au făcut vinovați numai în cazurile mele pe care le știu eu de la CEDO. Da, ce să mai zic? Haideți să vedem un reportaj filmat de Natalia Jurminski. Se pare că sâmbătă sau duminică la Tiraspol, într-un parc, unde cetățenii, nu o să mă credeți, au ieșit să protesteze pentru libertatea cuvântului, pentru că se pune în pericol exprimarea lor pe niște forumuri de internet, nu mai zic de televiziune, că la ei totul e controlată și totul e manipulată acolo și probabil e una singură sau mai este una doar de formă de concurență. Dar pe internet au ajuns să le interzică. Oamenii au zis stop, hvatit, o să vedeți că vorbesc numai rusește, dar e de iertat, acolo e totul control rusesc, sovietic și militar și politic. Și oamenii ăștia, spre deosebire de moldovenii de dincoace de Nistru, ies, domnule, și protestează pentru drepturile lor. Noi când facem așa? Să protestăm pentru că ni se încalcă drepturile pe internet. Vedeți, vă rog, reportaj de la Tiraspol. Это просто, извините, это просто позорище то, что сделано. Мое личное мнение. Спасибо большое. Дорогие друзья, у нас тут еще записываются. Есть следующее предложение. Организационным комитетом, понятно, что формально выступил в качестве организатора этого мероприятия. Я направил заявку в государственную администрацию, но очень много людей, с которыми я лично даже не знаком, ознакомились по интернету, вырабатывали проект решения резолюции. Мы распечатали несколько десятков экземпляров этого проекта. Сейчас этот проект мы передадим вам. Посмотрите, почитайте, есть Елена. Если за основу мы принимаем эту текстовку, то к концу митинга мы этот вопрос будем рассматривать и будем принимать, как положено, на любом митинге, чтобы была результативность нашего мероприятия. Мы будем принимать резолюцию. Пожалуйста, читайте, передавайте друг другу. В Приднестровье всегда была полуправда. Мы говорим республика, а республики у нас и не было. Мы сражались за республику, а получили при Смирнове княжество. Так? Да. Так, да. Правило семейка. Сейчас Смирнов ушел, все забыли, как нам хорошо при нем жилось. Где семья Смирнова, где Смирнов? На Кипре сын его. А мы же, нас было 750 тысяч в 90-м году, осталось 400. Это с учетом тех, кто здесь приписан. А в основном все эти 400 гастарбайтеры остались бабушки, дедушки нищие. Да. Какая мы республика? Мы даже не феодальное княжество. Через 5 лет мы будем выбирать не президента, а председателя колхоза. Нас не слышат, может быть, не хотят. Поэтому, если хочет кто-то отставки кого-то, чего-то, это господин Ворона и его, скажем так, Вороненок.
Priveam cu invidie la imaginile astea de la Tiraspol filmate de Natalia Jurminski, mai ales pentru că la microfonul liber din Parcul Central din Chișinău, duminica asta, n-a fost niciun discurs coerent și interesant. Chiar dacă și moldovenii de aici au o grămadă de probleme și o grămadă de nemulțumiri. Putem să nu fim de acord cu oamenii ăștia, cu discursurile lor, cu temele pe care le-au abordat ei, dar mi se pare încântător și demn de laudă că ei au protestat. Chiar dacă la această prima acțiune a lor au difuzat declarația, cum se cheamă acela, manifestul, și l-au votat unanim în stil proletar și sovietic și bolșevic, totuși ei au făcut, se pare că mai mult decât noi, care aici avem și prin lege și prin Constituție mai multă libertate de exprimare, dar iată, nu prea o folosim, nu știm să o prețuim. Ce să vă fac? S-ar putea să ne merităm soarta. Și mai am o precizare de făcut, acel reportaj video care era de la Buiucani cu oamenii care protestează că le se construiește un bloc lângă casele lor mici pe pământ. Reportajul e făcut de Mihail Mârza, el a filmat, ne-a trimis imaginile, noi le-am montat și ne-am bucurat că sunt oameni atât de descurcăreți. Învățați de la ei. Alo! Bună seara, Oleg! Bună! Eu, în privința violului, eu mi-am adus aminte de cazul dat. Atunci mi-am expus și eu părerea, era un comentariu la cazul dat. Eu am spus, de unde e fata asta? Da, din satul cu tare. Doar sunt sute de oameni care au tot copii, fete, inclusiv fete. Tot ar trebui să se răscoale vecinii pentru un mic ajutor fetei astea. Sigur că băieții ăștia nu or să fie închiși, dar să sară satul, măi, săriți oameni buni, nu închideți porțile, nu vă duceți cu sapa la prășit. S-a întâmplat asta, înseamnă că ieșiți știți, mi-au pus numai like-uri. Adică că, ce bravo, și-au expus părerea. Dar n-au rezolvat nimic, coleg, de cât timp a trecut. Până noi nu o să sărim în ajutor unui altuia, de la cine să așteptăm noi? Mai așa, rău, telefon, am înțeles că această parascovi... Nu, oameni buni, ieșiți în stradă, ieșiți. Ia că s-a întâmplat fetița asta. Chiar vecinii cei acolo nu au fetiță. Nu au, doar au. Au, ieșiți, oameni buni, nu stați și închideți porțile cu cheie, cu lacata. Mai rău ziceam, am înțeles că această doamnă Parascovia și fetița ei aveau un tată adoptiv, un concubin, care însă, în urma acestui incident, acestui scandal, le-a dat afară din casă. Ele, când au venit de aici, de la spital, nu mai aveau unde să ducă și a trebuit să se refugieze pe la casele cui i-a primit de bunăvoie. Am înțeles că s-au făcut campanii pe internet și pe Adnaclasnici și pe Facebook și s-au strâns pentru mamă, copil și nepot haine, bani, mâncare. Fratele meu Ghenadie a filmat un reportaj mai amplu, un interviu mai lung cu ele și le-a întrebat din ce trăiesc și am înțeles că statul aproape cu nimic nu contribuie la buna creștere a acestui copil și la reabilitarea acelei fetițe violate la 13 ani, ajunsă mamă de 13 ani, ceea ce mi se pare abominabil. Și e descalificant pentru stat care nu face nimic. Dar oameni buni care să-i ajute s-au găsit și încă se vor mai găsi. Pe Curaj TV găsiți apelul femeii a Parascoviei Tănase, datele de cont bancar la care se pot face transferuri, eventual telefonul de contact pentru a vă întâlni cu ea și să-i transmiteți banii direct în mână ca să nu vă întrebați după aceea dacă nu cumva banii au fost folosiți de alții. Etc., etc. Haideți, într-adevăr, să punem umărul care, cum poate, să schimbăm lucrurile în viața acelei familii, dar în genere, în această societate. Alo! Cer scuze, Oleg, că intervin pentru a doua oară, dar referitor la cazul cu violul, în primul rând trebuie să spui cuvântul justiția. Însă vreau să spun că justiția noastră face totul pe dos și cred că, într-adevăr, este imposibil să ea să intervină efectiv în cazul ăsta și în multe cazuri. Nu știu la ce putem spera, când se va redresa ceva, se va schimba. Eu sunt, mai ales după ce mă ocup de dosare penale, sunt șocat, sunt absolut, nici nu vine a crede că am terminat facultatea de drept, câteodată îmi vine să mă dezic de profesia mea, de tot. Nu pot înțelege de ce judecătorii, de ce procurorii sunt atât de duri, atât de
păsători, atât de, nu știu cum să spun, să nu ați vrea să spun corupți, dar cuvântul ăsta tot timpul îmi vine pe limbă și în gând. După un an de zile nu-mi găsesc locul. Eu credeam că numai în privința mea eu să fiu 8 ani de zile sub anchetă, mă rog, acolo sunt alte probleme, conducerea țării apasă, pe toți îmi spuneau procurorii și așa mai departe, dar după ce am luat 10 dosare penale, unul după altul și aproape toate fabricate, nu mai știu ce să cred. Și a doilea, ce aș vrea să spun, celor care au picat la BAC. Eu sunt profesor universitar de 30 de ani. Eu știu și sunt bag mâna în foc că cei care, atâția oameni care au controlat lucrările, ei nu puteau să le controleze obiectiv. 30.000 de lucrări, înmulțit la 4, cu foile respective câte aveau ei acolo, trebuie milioane de foi scrise să le controlez, atât timp cât le s-au rezervat. Aceasta e imposibil. Deci oamenii trebuie să ceară lucrările lor, să dovedească că au scris cum au scris și dacă nu sunt de acord cu rezultatele, să atace în judecată, să vii la avocat și noi o să-i ajutăm. Să vii pe aleea clasicilor și o să-i ajutăm. O să ajutăm la tot. E foarte interesant că după prima rundă de testare, de verificare a lucrărilor, s-au constatat că 4 au dat 10 pe linie. Adică știu foarte bine totul. Acum, după contestări, încă 3 au mai apărut. Mă întreb oare din cele 42% de elevi picați la BAC, câți au mai rămas? Nu cumva au trecut toți și de fapt a fost o cacealma tot examenul ăsta? E tare interesant. Mai luăm un apel telefonic, după care citesc un mesaj foarte interesant de pe Facebook, scris de Pavel Răileanu. Alo! Как ușă să citești mai târziu? Hai zi! Alo, bună seara! Bună! Vreau să vă spun ceva. Dar de ce până acum mai era? Pavel Răileanu zice, se pare că de la mine, de la Sângerei. Pe 23 mai 2011 am filmat acest video. Probabil el undeva a și publicat acel video, eu nu știu la ce se referă. La data de 24 mai, a doua zi, am publicat acest video pe YouTube. Încă peste o zi, la 25 mai 2011, acel video a fost preluat de mai multe instituții media din țară și tot la 25 mai am fost citat prin telefon la Procuratura Sângerei de către procurorul Adrian Clevadă. El este mâna dreaptă a lui Adrian Bordeianu. Am fost pus repetat sub învinuire pentru aceeași faptă. Articolul 287, alineat 2, litera B, domnul procuror de Sângerei Adrian Bordeianu își încheie al doilea mandat și ultimul de procuror al raionului de la persoane din anturajul lui, a lui Gheorghe Brașovski, deputat în Parlamentul Republicii Moldova. Mi s-a spus că n-am să scap așa simplu. Problemele mi-s garantate, precum că Gheorghe Brașovski l-a atenționat pe Adrian Bordeianu, că dacă el nu-și face treaba bine, în sens să facă ceva ca eu să am numai probleme, el poate să influențeze ca Adrian Bordeianu să fie dat afară din funcție de procuror al raionului. Și plus la toate, domnul Adrian Bordeianu speră să ajungă procuror general al municipiului Bălți. Și de asta tot a fost atenționat de domnul deputat Gheorghe Brașovski, că poate să nu ajungă în acest fotoliu. Domnul Adrian Bordeianu a fost membru al comisiei când a fost ales Vitalie Pârlog candidat la funcție de procuror general al Republicii Moldova. Eu cred că asta spune ceva. Ce ține de dosarul care mi l-au intentat aici? E mult de scris. Câte încălcări procedurale, câte falsificări de documente folosesc, tot felul de metode care le au la mână, numai să le iasă cum vor ei. Amână ședințele la tot pasul, intimidează martorii, îi învață ce să spună, intenționat nu cheamă martorii care susțin că eu nu sunt vinovat. Cauza a fost disjungată nemotivat, nu au nicio probă ca să demonstreze vinovăția mea. Se vede clar că este comandă politică. Îmi spun chiar și avocații, judecătorii care cunosc cauza. Domnule procuror general al Republicii Moldova, oare așa se întâmplă pe tot teritoriul țării? Măgarii fără de legi, bătăi de joc de cetățenii acestui stat? Măgării fără de legi? Pune omule virgule și folosește diacritici că mă enervez. Unde sunt reformele, domnule Gurin? Multe sunt de spus pe acest caz. Din păcate, asta e realitatea. Moldova, țară de minuni. Semnat Pavel Răileanu. Foarte interesant, revoltător. Am vrea să vedem și pentru ce video sunteți hărțuiți. Suntem cumva colegi de suferință. Că și eu, iată, l-am filmat pe șoferul cel troglodit de troleibuz pe ruta 5, care vorbea la telefon și conducea numai cu o mână. Am fost amendat, azi trebuia să examineze contestația mea în judecată, dar pentru că n-a venit polițistul și nu știu de ce nu era un procuror în instanță, s-a amânat procesul pentru săptămâna viitoare. O să monitorizăm cazul și o să-l mediatizăm ca să se știe că unii jurnaliști incomodi sunt
hărțuiți de către poliție, procuratură, justiție, probabil la comandă politică. Vreau să vă arăt niște imagini video, iarăși de la Bălți, cu o funcționară care în primele ședințe venea și vorbea românește, dar acum, pentru că vrea să tragă de timp, a cerut, atenție, a cerut traducător în limba rusă și a vorbit toată ședința în limba rusă ca să sfideze și instanța de judecată și pe toți ceilalți participanți la proces. Ea e purtătoarea de interese, de dosare de judecată al Consiliului Municipal Bălți. Am găsit pe internet din septembrie o decizie prin care ea e numită juristul principal al Consiliului Municipal Bălți. Vedeți, vă rog, ce podoabă, e funcționar public și se preface că nu știe limba oficială a statului. Puteți cam nepregătiți, dar procesul are 1 an jumate. Cum vă explicați? Nu-i tergiversare intenționată? А вы можете доказать? 1 an jumate într-un proces de contencios pare cam mult. С материалами дела, во-первых, а потом высказываетесь в отношении De asta la început vorbeați românește, dar acum de ce vorbiți rusește? Если вы хотите, чтобы я отвечала на ваши вопросы, для этого необходимо соблюдать какие-то правила этикета. Во-первых, представить, кого вы представляете, и спросить, согласны ли я давать вам интервью. Распишите. Nu sunteți funcționar public? Dar ce aveți ceva secrete? Ce rol aveți dumneavoastră în procesul ăsta? Pe cine reprezentați? Ce n-aveți încredere în primărie că vă apără interesele? Ați venit să vă apărați singur? Înseamnă că n-aveți încredere. Ciudate întâmplări am prins la judecătoria Bălți, unele intenționat, altele absolut întâmplător, dar această persoană am mai filmat-o la procesul la același proces, care nu știu de ce se tergiversează de 1 an jumate. Se pare că nu neapărat din cauza acestei judecătoare care încearcă să facă tot ce e posibil, dar mai mult din cauza episcopului de Bălți Marchel, care s-a cerut parte în proces și după aceea nu vine din cauza acestui intervenient accesoriu, care și el pretinde că n-a reușit să facă cunoștință cu dosarul, chiar dacă vine în ședință în fiecare săptămână, din cauza acestei dudui, care acum vrea și traducere. Bine că nu în portugheză sau în italiană. Ea fiind funcționar public și având obligația să știe limba oficială a statului. Dar rămâne lear de cap. Sperăm să se termine cu bine acest proces și să le găsească cineva ag de cojoc. Sunați, vă rog, și mai comentați. Avem vreo 2-3 minute după care se termină emisiunea și veți putea să mai comentați doar pe internet sau joi seara. Alo? Alo? Da. Bună seara. Bună. Vorbiți, sunteți în direct. Oleg? Da. Vreau să povestesc un caz despre poliția noastră. Scurt, vă rog. Mașinile astea care le-au cumpărat noi, ei în loc să cumpere rachete antigrindină, au cumpărat de 1 milion și ceva mașini luxoase. Pentru poliție. Mașini de astea nu se pot plimbla. Și vreau să vă povestesc un caz când mă ducem la lucru. Dimineața eu trăiesc în Chișinău, lucrez ca șofer pe rută interurbană și mă ducem cu ruta 172 la serviciu, la gara din Nord, cu 172. Și după Bucuria, și de patrularea. Oprește pe rutieră 172 și drept avea vreo 30 de oameni în rutieră. Și protocol, acții facă. Și ala s-a enervat, s-a dus acolo, a făcut lui act. Omule, scurt că se închide emisiunea. Da. I-a făcut act și a venit șoferul enervat și a dat toți pasagerii de jos. Noi întârziem la rută, alții întârziau la alte rute oameni. Și ne ducem la polițiști. Ce înseamnă asta? Cum? E clar, e făcut, dar lumea întârzi, ce să facem noi? Și în timpul și ala trece o rutieră cu 121, încă mai plină ca aceasta. Dar lumea face gălăgii, oprește și pe asta, ce nu oprește? Dar el, domnule, ce aveți dumneavoastră cu noi? Noi oprim pe cine vrem. Adică o rutieră se poate opri, dar pe alta nu se poate opri. Am înțeles. Oameni buni, faptul că și altcineva încalcă alături de voi nu vă scutește de răspunderea pe care o purtați pentru că ați încălcat. E bine că poliția începe măcar pe 1 din 10, măcar fiecare al doilea să-l oprească și să-l tragă la răspundere dacă încalcă legea. De aceea încercați să nu încălcați și să cereți să fie tras la răspundere atunci când cineva încalcă. Mulțumesc pentru atenție, vă dau întâlnire la protestele de mâine, poi mâine sau joi seara la Inamic.
inamicul public. Noapte bună!